Bun găsit, frumoși mei berbeci! Astăzi vorbim despre iubire, așa cum v-am promis, și pentru luna aprilie, bineînțeles, și începem ca întotdeauna cu cei care aveți o relație, să vedem care este atmosfera în această lună aprilie pentru voi. Vom folosi o carte din acest oracol și apoi vom clarifica, să vedem ce vrea să ne spună. Ok, avem două cărți pentru voi, nu avem trei cărți la voi potent aici în relație. Prima carte este nu. Pierderea puterii, a doua carte, al doilea mesaj, și iartă-te, al treilea mesaj. Pentru cei care aveți o relație, aici este vorba despre o nu e un refuz. Acest nu, eu nu-l simt ca pe un refuz. Îl simt ca un fel de sfat. Ți se spune nu. Ți se spune, vi se spune. Nu vă pierdeți. Nu vă pierdeți încrederea. Nu vă pierdeți puterea ca cuplu. Nu vă pierdeți printre rânduri. Nu știu ce se întâmplă pentru unii dintre voi, dacă ați avut probleme în relație. Aici vorbim despre, poate ai gândit să iei o decizie, tu sau împreună, nu știu, habar n-am. Și aici ca și cum nu faceți nimic de genul ăsta. Este doar momentul să iertați sau, hai să zicem, nu, iertarea e, dacă luăm cuvântul iartă-te sau iartă-l pe celălalt sau iertați-vă între voi, nu știu, sună prea, nu știu, cu un compromis foarte mare, da? Și aici nu e vorba despre a ierta, ci nu mai aduce în discuții sau nu mai aduce între voi lucruri care vă afectează sau care v-au afectat, poate, nu știu, acum, nu știu câte luni sau câți ani, pentru că vă slăbesc cumva relația, îmi vine să zic. Și aici despre asta e vorba, da? Deci nu luați decizii pripite, încercați să nu mai aduceți trecutul ăla în viața voastră, pentru că ce faci este că slăbește. Pierderea puterii înseamnă slăbirea acestui cuplu, acestei legături, da, dintre voi. Acum, dacă au existat probleme de, nu știu, trădări și alte lucruri, poate că nu e pentru voi această etalare, însă hai să vedem ce spun cărțile tarot, să vedem în legătură cu acest nu. Uite, un pas mic către a reîmpământa, îmi vine să spun, această relație. Aici nu e vorba de a vă despărți. Dacă asta vreți să faceți, cărțile nu vă sfătuiesc să faceți asta. 3 de monede, echipa. Voi sunteți o echipă și vă pierdeți această legătură. Ați fost o echipă întotdeauna. Și acum, din ce s-a întâmplat, pentru că aici ceva trebuie iertat sau eliberat, cu cât se aduce în discuție acel ceva, cu atât ca un lanț, nu cu acele verigi prinse între ele, voi așa ați fost până acum. Și acum e ca și cum vă puteți pierde acea soliditate pe care o aveați în cuplu din cauza anumitor lucruri care v-au afectat căsnicia sau relația, de ce nu, și pe care de fapt trebuie să le iertați. Ca și cum, ok, trecutul e trecut, lăsați-l acolo odată, nu-l mai aduceți încă în prezent. Indiferent ce s-a întâmplat acum și dacă au fost trădări, nu știu, v-ați înșelat sau ați fost înșelat, habar n-am. Aici este o perioadă în care trebuie să reevaluăm lucrurile. Dacă tu știi că ai avut o relație toată viața ta cu partenerul ăsta, a fost toxică, atunci, da, nu-ți rămâne altceva decât să zici stop, eu nu te mai vreau în viața mea pentru că m-am săturat cât am suferit lângă tine, m-am pierdut lângă tine, da? Mi-am pierdut esența, mi-am pierdut puterea, mă iert că am stat atâta timp lângă tine pierzând timpul și acum ce fac este că mă iau și, nu știu, îmi caut un alt clan dacă vrei, da? Îmi caut
caut susținere în altă parte sau voi căuta un partener care vrea să facă o echipă pe lumea asta, nu să stăm așa, să facem fiecare ce vrem. Cam asta ar fi a doua variantă în cazul în care cu adevărat există o mare toxicitate între unii dintre voi. Hai să mai scoatem o carte de tarot și să vedem. Rege de cupe. Deci aici, dragii mei, pentru voi, cei din prima variantă, eu aș spune nu faceți nimic pentru că se poate relua, repara, ierta, se poate reîncepe. Dacă nu vorbim despre acea relație toxică. Dacă vorbim despre acea relație toxică, poate că unii dintre voi deja ați cunoscut pe cineva la locul de muncă și cum acasă totul e atât de complicat și toxic, tu vei spune stop. Stop, pentru că vreau să încep o viață nouă cu persoana pe care am cunoscut-o. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Nu neapărat că e de la locul de muncă, poate fi inclusiv în grupul tău de prieteni sau poate ai cunoscut recent pe cineva care, uite, ai lucruri în comun. Hai să vedem un sfat pentru voi, foarte interesant. Luna aprilie este o lună potentă pentru toți. Avem nostalgie, vezi, trecutul din nou aici, avem acești nori care ne arată aceste două persoane cum stă și depană amintiri sau deapănă, nici nu știu cum se zice corect. Centrează-te în acum și în aici și acum, deci este despre asta. Voi cei din prima variantă, cei care vi se spune nu faceți o prostie să vă despărțiți dacă nu e cazul, da? Dar pentru ambele variante aici este vorba despre, ok, trecutul trebuie lăsat acolo unde trebuie să fie, nu mai aduceți în discuție, dacă relația a fost toxică, nu mai are sens să stați în ea și aici te văd că vei lua decizia sau vei spune gata, stop, nu mai îmi trebuie așa ceva. Și prezentul este foarte important. Este un fel de moment zero, moment cheie în viața unora dintre voi. Cam asta e, dragii mei, nu mai avem altceva pentru voi. Trecem la cei singuri să vedem ce îi așteaptă pe vrăbecii singuri în luna aprilie din punct de vedere emoțional, amoros, cum vreți voi. Aici se lasă așteptat mesajul. Wow! Încearcă să iasă 7 cărți deodată. Ok, avem una. Abundență pentru voi. Abundență de iubire, dragii mei. Avem o persoană dezbrăcată aici. Da. Nu neapărat că o să umbli dezbrăcat așa, da? Pe stradă. Nu despre asta e vorba. Aici vorbim despre o persoană care acum se arată așa cum e. Doi, dacă sunt, nu știu, așa cum știu eu că sunt, ăsta sunt și mă arăt. Probabil că e o perioadă în care ești foarte sinceră cu tine ca persoană, probabil că este o perioadă în care te simți bine în pielea ta, nu ești pudic, nu ești... Te-ai eliberat într-un fel sau altul de tabuuri, știi cine ești. Aici abundența înseamnă tot ce conțin eu. Știu cât preț am, da? Cât costă această persoană. Este o valoare pentru că acum te cunoști cu adevărat. Da. Și la voi un nou început îmi vine să zic. Hai să vedem ce spun cărțile de tarot. Ok, avem 4 cărți pentru voi. 7 de spade, interesant. 2 de spade, wow, moartea. Și 9 de spade, multe spade la voi, dragii mei. Dacă ceea ce am simțit este că acum vă cunoașteți valoarea, acum vă iubiți mai mult, acum știți cât de multă iubire sunteți în stare să oferiți. Aici avem imaginea unui sabotor
care conștientizează um, hai să zicem așa, pe o parte, din punct de vedere psihologic pentru tine ca persoană, dacă acum îți cunoști valoarea, acum începi să vezi de câte ori te-ai abținut să nu hai să zicem așa, să nu profiți de anumite ocazii, de câte ori te-ai abținut să nu dai cu buta în baltă, de câte ori, acum îți dai seama de câte ori te-ai păcălit singur și poate te-a costat foarte mult să recunoști că te-ai păcălit singur. Ești într-un proces sau vei termina un proces de suferință. Suferință din cauza faptului că nu ți-ai asumat anumite comportamente, nu ți-ai asumat în trecut, da? Deci aici este un fel de evaluare, din punct de vedere psihologic pentru berbecii singuri, este evaluarea propriului drum, din punct de vedere emoțional, bineînțeles, da? Al relațiilor și așa mai departe, pentru că acum dacă tu ești burlac sau, mă rog, ești singur de mult timp, bineînțeles, acest proces poate a început de mai de mult, pentru că acum ești în momentul în care știi cine ești și știi cât valorezi, da? Însă, mai ai aici de descoperit anumite dedesubturi, să le numim așa. Mai e ceva ce îți dă bătăi de cap în ceea ce te privește sau în ceea ce privește persoanele pe care le alegi pentru a avea o relație cu ele. Poate că n-ai observat că ai un tipar de a alege genul de persoane care îți place sau genul de persoane care te atrage. Poate că te atrag ăștia care au așa, nu știu, nu neapărat mincinoși, că până la urmă nimănui nu-i place să fie mințit și manipulat. Însă cei care mint frumos, pentru că 7 de spade fură și nu-l vede nimeni. Da. Sunt persoane cu măști. 7 de spade reprezintă mască. Masca ascunziș întotdeauna are o glugă pe cap acest personaj. Și ca și cum, dacă până acum te-au atras acest gen de persoane care nu-și asumau, care te duceau cu vorba pentru că erau șarmanți, erau într-un fel sau altul, încă mai ai de lucrat la asta. Asta mai ai de schimbat. Pentru că nu înțelegi de ce nu reușești să scapi de genul ăsta de persoane, pentru că încă există în tine acel tipar de a alege în funcție de cum sunt femeile. Ne plac bărbații răi sau, mă rog, băieții răi, să zicem așa, când suntem tineri, că acum după o vârstă i-am halit pe toți, ne cunoaștem cu cine avem de-a face, dar în general tuturor femeilor le plac bărbații ăștia așa șmechirași, să zicem. În tine poate mai există această chestie. Mai ai de lucrat aici, din punct de vedere așa, psihologic, să zicem. Dacă vorbim din punct de vedere amoros, pur și simplu, aici vedem faptul că e posibil ca pentru unii dintre voi, chiar dacă voi, da, într-adevăr, sunteți deschiși, da, deschideți ușa iubirii, să zicem, în această perioadă, aș spune că există o avertizare. Va intra cineva în viața ta în această perioadă, însă, într-un fel sau altul te va orbi, ca și cum nu-i vei vedea adevărata intenție. Poate fi o persoană care are un interes la tine. Nu știu dacă aici legat de abundență ar putea să fie legat de bani. Nu știu, poate tu ai o poziție socială bună, ai bani, ai nu știu, o afacere, habar n-am. Ești un daddy sugar sau o mami sugar, nu știu dacă există. Dar atenție, pentru că există cineva cu o intenție ascunsă, poate un profitor sau ceva de genul, da? Și tu ești așa,
tu trebuie să fii în gardă. Ești legat la ochi, adică vreau să zic, da? Încearcă să rămâi în gardă când ți se pare că persoana asta e prea, hai să zicem așa, intențiile par exagerat de serioase, ar fi bine să stai în gardă. Pentru că aici vei putea din nou să trăiești o dezamăgire. Da. Este ceva ce tu trebuie să schimbi la tine. Să știi când să te protejezi de persoane de astea interesate într-un fel sau altul. Hai să vedem un sfat pentru voi. Întotdeauna poți sau vei putea să rescrii istoria. Deci dacă tu faci o schimbare aici și în tine și în modul de a fi în gardă când vezi că apar persoane de astea șarmante, să nu mai fie ca în trecut, să nu mai alegi la fel ca în trecut. Schimbă istoria, schimbă povestea, schimbă modul în care intrai în relații, schimbă modul în care, dacă până acum te simțeai atras sau atrasă de persoane de-astea așa care te mințeau frumos, acum trebuie să schimbi cumva atmosfera și macazul. E ca și cum ți se spune, nu mai face ce ai făcut în trecut. Schimbă povestea în totalitate. Cam asta e ceea ce vedem pentru voi. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!